Bun, bine v-am regăsit la un nou videoclip de Brawl Stars. Astăzi ne vom juca cu Degeletti. Uitați-l pe Degeletti, acum e bun. Și eu am noul skin ăsta, adică stai să ne uităm la brawler, mai. Uitați, am noul skin ăsta, Jessie nouă. Noua Jessie care s-a băgat. Jessie, stai cum o cheamă? Red Dragon Jessie. Jessie Dragon, haide să începem. Haideți să începem, fiindcă, da, voi filma doar 2 minute și haideți și să nu vă consum din timp, vom începe. Din timpul vostru de vizionare, dragi abonați, haide Geleti, data. Și promit că în videoclipul ăsta nu o să mai înjur, mă rog, haideți. Geleti? Alo? Haide. Să-l batem și noi pe El Primo. Bă, El Primoule. El Primoule. Aoleu. Adică nu El Primo, pardon. Doamne ferește, El Primo, Poco. Vai, El, cică El Primo, auziți la mine. Vai. Am zis o prostioară, hai. Opa. Adică ne jucăm cu unchiul meu acum. Practic ne jucăm cu unchiul meu. Opa, tatăl urs, nu tatăl urs, nu ursule. Așa. 3, gata, așa, bravo, ei. Și dacă vreți să ne jucăm împreună, dacă vreți să ne jucăm împreună, uitați codul meu, uitați-l chiar aici, uitați codul meu. Uitați-l aici, XG86A76Q. Ăsta e codul, puteți să mă căutați și când mă joc, eu sunt disponibil, adică cumva vă dă în jocul unde mă joc eu. Încă un meci. Așa. Perfect. Da, mă rog, haideți. Hai, Degeletti. Opa. Tu, El Primo, bă. El Primo, tu n-ai văzut nimic. Aoleu. Hai. Și repară-ți viața aia odată. Vai, nu, alei, ce mai god. Oh, ce mai god, bă, alei, am pierdut. Asta e, bine, văd că s-au făcut minutele, ne mai vedem, bye.